Bună ziua, dragii mei, sunt Orotela cu o nouă etalare pentru cei cu soare, lună, Venus, ascendent, nodul nord, învărsător, o etalare și o floricică, un trandafir, îl vedeți ce superb este. Da, trandafir, cristale, lumânări și mesaje de la îngeri, dragii mei. Cel mai frumos mesaj, cartea mea preferată, dragii mei, vărsători, ai mei sunteți, numărul 30. Trei ține de comunicare. O dragoste adevărată. Este o dragoste pe care a trăit-o odată în viață. Am zis, o sărutul care îl trezește pe Dumnezeu. Trezește pe Dumnezeu în noi. Genul de relații pe care le trăim și le retrăim în fiecare viață sau odată la câteva vieți cu același personaj care ne iubește cel mai mult și cel mai sincer și cel mai frumos. Am văzut și moarte, am văzut și 8 de cupe, vă detașați, am văzut multe, dar în mod special aceasta a vrut să se arate și nimic altceva în plus. Steaua, destinul vostru. Probabil că unii dintre voi străluciți. Unii dintre voi vă conectați la această dragoste adevărată, vă echilibrați sau lucrați în continuare la echilibrul vostru emoțional, vă încercați să vă deschideți al treilea ochi, să aveți o viziune despre această iubire adevărată pe care toți ar trebui să trăim, dar pentru aceasta trebuie să rămânem autentici. În general, vărsătorii sunt, dar poate mai sunt alte probleme astrologice, personale, care nu permit această autenticitate, dar în general. În general, să nu uităm că trebuie să fim autentici și trebuie să ne detașăm de persoanele care ne țin pe loc și nu ne lasă să explorăm lumea și emoțiile și viața și dragostea așa cum ar trebui, da? Am senzația că acest personaj, bărbat, parcă ar vrea să se ducă către această viziune pe care o are de când s-a născut despre dragostea adevărată, nu? Parcă e același, nu? Însă cineva îl ține pe loc. O relație karmică, ceva. Acum, cu fi bărbat, femeie, în fine, fiți doritori să vă exprimați dragostea. Apreciați orice moment cu persoana aceea specială. Dacă nu este, va veni, continuați să sperați, continuați să creați. Nu vreau să zic să vă rugați, dar probabil că trebuie să creați echilibru, să creați spațiu și curățenie energetică în jurul vostru ca să poată să vină această dragoste. Vă detașați și de mincinos și am văzut și 7 de spade cum vă detașați de ei. Și totuși ceva apasă. Apasă, poate să apese această dragoste. Apasă nevoia de a comunica, nevoia de a crea o relație stabilă. Poate să apase și o relație karmică, cum am zis mai devreme, că nu degeaba fi zis eu ce fi zis. Poate să apese, dar ideea este că totuși dragostea trebuie să învingă mai devreme sau mai târziu. Hai să vedem ce alte mesaje vin pentru vărsători. În primul și în primul rând am zis, unii aveți un succes, străluciți ca niște steluțe undeva la locul de muncă, într-un proiect, într-un fel anume. Că e lansare de carte, cum a avut prietena mea ieri sau la altă ieri. Că vă pregătiți o, eu știu ce, ia uite, bucurie, 3 de cupe. Un proiect, ceva. Vă bucurați de o reușită. Vă bucurați de o reușită. V-ați dorit această reușită. Ia uite, lumea, am zis? Sunteți deasupra lumii. Ce frumos. Măcar pentru o perioadă de timp. Încheiați un capitol în care v-ați chinuit, ați tras în multe direcții. Ce frumos, împărăteasa central. Sunteți împărați împărătese central. Rămâne să vedem totuși ce înseamnă împărăteasă. Sunteți frumoși, vreți dragoste adevărată, 7 de cupe, visați. Aici este provocarea. Cum alegeți să manifestați această abundență, această creștere spirituală, această iubire totală? Cum alegeți să manifestați? Pentru că aveți opțiune, aveți multe de făcut, dar... Și eu am multe proiecte, știți bine, dar dintre toate proiectele, cum reușiți să vă faceți timp ca să manifestați această dragoste, să o atrageți? Da, steaua. Să călătoriți mai aproape într-un fel sau altul. 8 de spade în trecut. A fost un blocaj mental, un program mental pe care sper că l-ați depășit. 4 de cupe. Încă în ultima, în trecutul apropiat, încă mai plângeați, încă mai regretați pentru o ocazie pierdută. Poate să fie și un proiect care nu s-a manifestat, cum a fost la prietena mea. Acea carte de poezii care s-a tot plimbat pe la diferite edituri, da? Și totuși, acum, se pregătește să apară la tipar. Doamne ajută! Deci niște blocaje mentale și nu doar mentale.
Dar în primul rând e programarea, e gândul. Gândul nostru, dragii mei, gândul nostru se manifestă prin blocaje, prin regrete sau prin succes sau prin creștere spirituală. Aici este dragostea adevărată, absolută. În viitor, 9 de spade. Vedem, poate să fie altcuiva acest 9 de spade. În prezent, sperați frumos că a apărut și steaua. Sperați, sperați, sperați că lucrurile se vor schimba. Vedeți lucrurile în zare. Încercați să aveți... Eu, cum am zis? Când am zis? Uite, n-am zis, dar zic acum. Să aveți, că am văzut unicornii, să aveți viziune, să vă deschideți al treilea ochi. Asta parcă am zis totuși de al treilea ochi. Am zis că am vorbit de stea. Și era cu... Al treilea ochi deschis, da. Încercați să vedeți în zare, în viitor. Că lucrurile pot fi frumoase și în viitor. Chiar dacă trăim vremuri grele. Chiar dacă trăim vremuri grele, pot fi frumoase. Pentru noi, la nivel personal. Probabil că așteptați pe cineva de la un drum, așteptați niște vești de la drum, unii dintre voi în prezent. E o chestiune de comunicare, Mercur, așteptați să vină, ați dat comandă de vreo carte și așteptați să vină, glumesc, dar poate nu fi chiar glumă, poate fi adevărat. Așteptați să vină, că tot e Mercur retrograd și întârzie. Sfatul este Luna. Interesant, am apărut la o zodie sfatul Luna. Ciudat. Conectați-vă. Și chakra a cincea Vishuddhi. Conectați-vă la emoțiile voastre. Încercați să lucrați cu ciclurile lunare, să vă înțelegeți emoțiile, să vedeți când puteți manifesta că luna e în creștere și când vă eliberați, că luna e în descreștere, da? Încercați să lucrați cu luna, că e sfat, da? Să vă înțelegeți natura maternă, feminină, bărbați, femei, nu contează. Pentru că totuși vărsătorii, față de emoții, au așa o mentalitate mai specială. Exterior, roata norocului. Din exterior, cineva va aduce noroc. Doamne ajută, Doamne ajută. Poate să fie chiar de la un drum, poate să fie o întâlnire karmică de destin cu cineva. Cineva vă schimbă destinul. Doamne ajută! Hai că și eu am aici nu știu câte planete. Aștept să vină schimbarea aceea, să vină norocul ăla. Jucați la loto. Unii, nu știu. Eu nu prea am jucat la loto. Roata norocului. Da, pentru că e o roată, pentru că e trei de bâte, aștepta să vină cineva de la drum. De ce vei să teamă de moarte? Și nu musai de moarte, de... Știți că trebuie să încheiați un capitol cu cineva, știți că trebuie să încheiați o mentalitate, niște lacrimi, un capitol. Poate dacă ați fost bolnavi, v-ați tot gândit la moarte unii dintre voi sau dacă sunteți mai în vârstă să aveți niște boli, vă tot gândiți la moarte, dar nu uitați că moartea înseamnă transformare. Și nu uitați, dragii mei, apropo de ce am zis cu cartea la început, ceea ce lăsăm în urmă, o poezie, o pictură, o lucrare specială, aceea contează mai mult decât ceea ce construim ca și averi și joburi. Ce vă doriți, regele de spade? Să fiți voi în adevăr? Poate vă doriți alt semn de aer, că tot apare că își face griji? Vă doriți să înțelegeți lucrurile dintr-o altă perspectivă? Vă doriți să înțelegeți lucrurile? În ce sens dintr-o altă perspectivă? Nu ca spânzurat-o. Să aveți o viziune originală. Așa simt. Acum așa simt. Că tot am zis altă perspectivă, o perspectivă originală. Fii autentic. Fii autentic, fii original. Fiți voi. Vreți să fiți voi, cu alte cuvinte. Vreți să fiți voi. Să vorbiți mai puțin și să faceți mai multe. Să creșteți. Să creșteți din interior. Aici este central, împărăteasa, sunteți voi sau altcineva. Oho. Și reușiți să faceți împăratul, să intrați în control, să vă controlați viața, să fiți voi cei care vă guvernați viața, nu alții, nu lăsați pe nimeni să vă influențeze într-un sens negativ, că ați trecut, da? Ați pus capăt acestor blocaje și programări mentale, unii ați lucrat cu steaua, ați lucrat pentru creșterea voastră spirituală. Și nu doar și pentru abundență, ați lucrat să vă atrageți, că aici e central, vreți, poate n-ați găsit această mare dragoste, dar central este dorința voastră de a atrage. Și aici este visați, unii dintre voi vă proiectați prin artă, prin ceva, la această dragoste specială. Opa! Opa! Apare o separare.
Unii dintre voi s-ar putea să vă separați de un personaj care e autoritar. Ia uite, turnul. Turnul, 5 de băte. Da, și această separare va aduce conflicte, dar nu e nicio problemă că voi, dacă sunteți conectați la intuiție, dacă, cum zice, aici este sfatul. Da, și apare Marea Preoteasă, conectați-vă la intuiția voastră. Nu la programele mentale care apar în trecut. Dacă rămâneți conectați la intuiția voastră, puteți să mergeți mai departe și să construiți altceva. Apropo, să vă construiți viața, cum am zis mai devreme, după regulile voastre. Dar, înainte de toate, vreți să vă separați, dragii mei, că e turnul, este Uranus, da? De cei care vă domină, poate de un sistem, pentru că împăratul reprezintă un sistem și vedem foarte clar în jurul nostru ce sistem complicat, în ce sistem complicat trăim. Da, aduce conflicte. Dar noi dacă creștem spiritual, putem să mergem mai departe. Le las așa? Cum să le las? Poate că veți avea niște mesaje în secret cu cineva, unii, nu cu toată lumea. Nu toată lumea, pardon. O să pun cărțile la loc, că poate vor să reapară la capătul setului de cărți, o tăcere, într-o relație de suflet, la care țineți, dar care v-a dezamăgit. Poate să fie alt semn de aer. Dar aici este, trebuie vindecată o traumă din copilărie. Trebuie vindecată o obsesie pentru bani a cuiva. Este o tăcere. Tăcerea asta poate să vă ajute să vă înțelegeți natura feminină, natura emoțională, să vă înțelegeți de fapt ce vrea sufletul. Sufletul vostru vrea dragoste, da? Sunt multe lucruri de înțeles în această tăcere. Și ei, cei de care v-ați separat, au de înțeles multe. Hai să și clarificăm. Deci împărăteasa, am zis, central, vreți să creșteți, să aveți abundență, să vă bucurați de dragoste. Și confirmă această dragoste adevărată. Șapte de cupe e un ideal, e un vis. E o proiecție emoțională. Nu proiecție mentală, e o proiecție emoțională. Aveți multe opțiuni, dar rămâne de văzut totuși aceasta, unde o puneți. Poate că este bine de făcut, de-aia vă doriți și regele de spade, să discerneți între vis și realitate, între potențial și iluzie. Dar dragostea adevărată este posibilă. Mulți au trăit-o. De ce ați băgau în categoria iluzii sau vise? Visuri? Cum vor alții să zică. Hai să vedem. Clarificăm împărăteasa. Unele sunteți mame și vă concentrați pe această postură de mamă. Împărăteasa și regele de monede. Aici este. Central. Da, soțul și soția sau mama și soțul sau, în fine. Personaje importante pentru voi. Posibil să fie important pentru voi cineva cu marcaj puternic în zodia taurului. Și totuși sunt trei de cupe îndrăgostiții. 9 de cupe. Da, multe emoții. Multe emoții, multă bucurie, dar și multe cupe. Au fost și lacrimi, or fi fost, că se vede și aici, așa s-a văzut și mai devreme. Central, cineva cu marcaj puternic în zodia taurului. 7 de cupe. Eh, 7 de cupe și 7 de spade. Mare grijă. Să nu vă păcăliți. Aici este provocarea, să nu vă păcăliți. Aici sunt iluzii, vise, opțiuni și aici 7 de spade, 5 de spade, jocuri mentale. Ia uite, 2 de monede. Cineva e între două situații. Am văzut și 2 de bâte mai devreme și lacrimi. Mai dăm o carte pentru această provocare, 5 de spade. Ați avut discuții. Aici este.
Provocarea este. Ori e un personaj cu... N-aș vrea să zic încă. Lăsați-mă să văd și celelalte cărți. Cât văd niște dureri, văd niște dezamăgiri, dar văd și o nouă pasiune. A cui este această pasiune? A voastră? Al altuia? Altuia? Pentru că sunt opțiuni. Dorința de a avea victorie? Dorința de a cuceri pe cineva? De-aia aș vrea să văd mai întâi celelalte cărți. 8 de spade. În trecut 8 de spade. Aici este. Ieșirea din lanțuri. Interesant că amândouă au lanțuri, da? Și aici și aici, da? Dacă ați reușit să ieșiți din lanțuri, este minunat. Dar au fost niște blocaje, nu doar fizice, dar și mentale. Da, e o perioadă de stagnare. E o perioadă de stagnare. De sacrificii. Ia uite, da. De dureri, de probleme. Până să descoperiți cum să ieșiți iar din aceste lanțuri, până să descoperiți adevărul vostru, ce vă vindecă, cum vă echilibrați. Iar apare valetul de monede, iar apare semn de pământ. Poate cineva a fost un pic imatur la un moment dat, poate ați avut un copil care va crea probleme. Variază. 4 de cupe, te rog frumos. În trecutul apropiat. 4 de cupe în trecutul apropiat. Că ce am zis mai devreme, a fost trecutul îndepărtat. Oho, interesant. E o tăcere. Ia uite, remitul iar apare. O tăcere. E o ocazie pe care ați pierdut-o. Este o dragoste mare. Această dragoste mare ați pierdut-o din cauza unor prietenii sau cupe mai puțin prețioase. Suflete mai puțin evoluate. Aici este o tăcere și din cauza că ați pierdut această ocazie, s-a pus tăcerea. Dar, repet, tăcerea trebuie înțeleasă, e o lecție. E o lecție, e o călătorie prin care și voi și ei trebuie să treceți. În această, nu doar o persoană tace, amândoi tac, nu? Și uite, așa se pierde ocazia. Și trebuie înțeles de ce s-a pierdut această ocazie. Poate că unul a fost căsătorit. Poate că unul a venit mai greu tocmai pentru că a avut pe cineva în preajmă. Clarificăm 3 de bute. Oh, ia uite, 3 de bute cu cavalerul de monede. Aștepta să vină cineva și tot vine foarte încet. L-am văzut și mai devreme aici. Vine foarte încet acest personaj. Tot sperați. E un personaj la care țineți foarte mult, cu care aveți o comunicare foarte profundă, 6 de cupe. Mai dăm o carte pentru prezent. Ia uite, magicianul, vreți să manifestați ceva, dar aici este problema. Se manifestă sau vă lăsați păcăliți? Pentru că apare ce provocarea? 5 de spade și 7 de cupe. Vreți cu orice chip să se întâmple întâlnirea, victoria, dar să nu vă păcăliți. Aici e provocarea. Să nu vă păcăliți. Să nu vă păcălească cineva că vine și de fapt vă pune să așteptați. Pentru că acesta este cel mai încet. Și voi totuși, vărsători, aveți nevoie de mișcare. E, totuși, Uranus e explozibil. Da, uitați, are o casă, are o familie, într-adevăr, sunt dezamăgiți, sunt niște lupte acolo în familie, dar e și ego, am văzut și soarele. Scuzați-mă că am făcut gălăgea asta. Mai dăm o carte pentru acest magician. Dăm o carte pentru acest magician. Șase de cupe.
Așteptați, vreți să comunicați și să vă împăcați cu cineva sau poate cineva vrea acest lucru. Evident că poate să fie și invers. Tocmai pentru că există tăcere între patru de cupe și eremitul. Mai dăm o carte centrală. Ia uite, va pas iar au revenit cărțile, această dragoste. Vă consumă. Mai dăm o carte pentru împărăteasă și regele de... Nu sunt multe. Puteți să fiți voi și ei în relație cu cineva, că am văzut steaua, șase de monede, șase de spade. Ei să mai aibă pe cineva în preajma lor. Mai dăm o carte. Mamă, 10 de monede. E o căsătorie, e o căsnicie. Că sunteți voi căsătoriți, că sunt ei. Dar voi tot așteptați pe cineva. Așteptați acest semn de pământ. Să comunice, să vă împăcați, să vă întâlniți. Pentru că aveți o legătură specială. Șase de cupe seamănă cu dragoste adevărată. Unii dintre voi. Ia uite, 9 de cupe. Sperați. Clarificăm, te rog, luna, sfatul, este luna pentru vărsători. Ha, 7 de monede. Fiți precauți. Ascultați-vă intuiția și fiți precauți. Între timp, studiați ciclurile lunare și învățați cum să creșteți, că 7 merge către 8, către creștere financiară și nu doar financiară, dar învățați cum să creșteți. Când e luna în creștere, atunci puneți să crească proiectele, semințele, ce vreți voi și când e în scădere, atunci vă eliberați de ce e toxic. Dar, fiți foarte precauți pentru că aveți de blocat pe cineva cu niște strategii foarte mechere, are o căsnicie clar cu 4 de bâte și are o relație, căsnicie. Acum nu e treaba noastră că sunt ei dezamăgiți, dar dacă vin și pleacă, mare grijă. Mare grijă. De aceea, fiți precauți și ascultați-vă intuiția. Investiți în ce trebuie. Ia mai dăm o carte pentru sfat. Regina de monede. Regina de monede și regele de monede. Fiți precauți în legătură cu acest personaj. Așa simt. Eventual puteți să lucrați la valoarea voastră, cum am zis mai devreme, ascultându-vă intuiția și conectându-vă la latura voastră feminină, emoțională. Interesant. Interesant. Pentru cine vrea să facă avere, cumpărăteasa, 10 de monede și regele de monede, investiți, dragii mei, în secret, în lucru de valoare. Da? Frumos sfatul, da? Că nu, să nu vorbim doar de dragoste, vorbim și de bani. Investiți în secret, în lucru de valoare. Dacă vrei să vă concentrați pe această avere. Pentru unii, posibil, da? Unii vărsători chiar au nevoie să-și facă această stabilitate. Clarificăm roata norocului. Roata norocului. Roata norocului are un 4 de spade. Cineva vrea să schimbe energia. Au fost niște dezamăgiri. S-a analizat în această tăcere. A stat și a analizat ceva. Că seamănă cu eremitul varianta mică. Cred că are legătură cu această poveste din trecut, da? Această ocazie pierdută, poate să fie ocazie și la bani și la afaceri, da? Și în dragoste, evident. Totuși avem o dragoste adevărată. Hai să vedem cum se așează cărțile. E o dragoste adevărată. Cineva totuși vrea și voi îi aștepta să vină, da? Magicianul să manifeste această împăcare, să manifeste această dragoste adevărată. Și totuși iar apare același format. Mai dăm o carte pentru roata norocului. Roata norocului și patru de spade. De ce patru de spade?
Ex, ia uite și asul de cupe. E o dragoste, măi, soarele. Doi de cupe. Asta e dragoste adevărată. Măi, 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 cineva vă iubește rău de tot. 9 de monede. Vrea să fie singur, poate că sunt, poate... Și asta a vrut să... Ia uite, a stat pitită. Încă nu s-a eliberat de niște dureri. Încă suferă. Poate din cauza tăcerii, poate din cauza unor lucruri. E un diavol aici, o pasiune care arde. Băi, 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 îndrăgostiții, regele de bâte și diavol, obsedantă, obsesivă și totuși e și... E pasiune aici, diavolul în gaz, de pasiune arzătoare, atracție maximă, fatală, atracție fatală, era un film, nu? Și aici puteți să fiți voi, poate că sunt aici, unul dintre voi e singur în afara coliviei. Bănuiesc că sunteți voi vărsătorilor, frumos ar fi, că vărsătorii sunt mai năstruși și mai neortodoxi, în sensul frumos al cuvântului. Și totuși o dragoste, măi, o dragoste care trebuie să se manifeste. După ce acest personaj, care de fapt acest personaj este foarte... Iată, regele și regina de spade. Vă reflectați într-un fel și mental. Corespundeți mental cu acest personaj. Poate să fie alt semn de aer sau cineva cu marcaj puternic. Sau dacă nu-i marcaj, repet, corespundeți din punct de vedere mental, logic, rațional. Dar acest personaj a tăcut tocmai ca să analizeze niște lucruri, poate trebuie să se separe de ceva. Sunt multe lucruri. Are ceva de comunicat și de schimbat energia. Aici, roata norocului. Vrea să schimbe energia, vrea să miște lucrurile într-o direcție. Dar vedeți și voi, dragii mei, ce aici? Vedeți, măi, ce poate fi mai frumos. Clarificăm totuși moartea aceasta. De ce vă este teamă de moarte? Aveți impresia, a, vă e teamă că nu cumva lucrurile, din cauza acestei tăceri am înțeles, vi se pare că totul s-a, gata, s-a terminat și nu o să se mai întâmple niciodată această dragoste pe care știți că e adevărată, ați simțit-o din primele clipe. Vă e teamă că, da, asta, vi se pare că nu o să mai vină, că nu o să mai comunicați, că s-a pus capăt. E o teamă, da? Dar... Și moartea și 8 de bâte ține de scorpion, casa transformării. Lucrurile se pot transforma, pot renaște. Și dacă a fost tăcere, repet, lucrurile se schimbă, energia se schimbă și puteți să mergeți înainte. Vă este teamă că nu mai vine de la drum, iar am zis că așteptați, pentru că asta înseamnă și călătorie. Și am zis mai devreme că așteptați pe cineva, vine greu, vine greu. Nu contează zodia, vedeți și voi. Ce semn de aer? E un adevăr care nu s-a spus. Aștepta să se comunice ceva. Așteptați ca cineva să se vindece. Dacă a fost cineva cu probleme, pentru că, uite, apare probleme de sănătate, aștepta să se vindece. Vă este teamă, da? Să nu pățească ceva. Clarificăm regele de spade. Iubi, asul de cupe, voi vreți să iubiți, voi vreți să vă vindecați, dacă ați avut probleme, vreți să vă vindecați, dacă ei au probleme de sănătate, v-ați dori să-i puteți vindeca, pentru că e o dragoste adevărată, se vede, mă, pisi, se vede ce frumos e. Și dacă sunteți suflete perechi, nu? Că ăștia clar sunt, vă simțiți. Da, sperați, iar apare 9 de cupe și valetul e justiția. Cineva trebuie să se separe. Cineva trebuie să se separe de o relație în care se luptă, da? Trebuie să aleagă vindecarea. Vindecarea sau lupta. Ori alege vindecarea și construcția, ori alege lupta și dezamăgirile și separarea. Asta e. Ați înțeles ce are de ales? Uitați. Ori alege vindecarea, am văzut 3 de monede, da? Și construcția, da? Și întâlnirea și telefonul și manifestarea iubirii, da? Iubirii. Ori alege orgoliu, lupta egoului,
dezamăgirea, separarea, da? Și după aceea va trebui să vină să-și ceară scuze, că tot la voi, tot pe voi vă vede cei mai... Clarificăm astfel de cupe. Ar trebui să-l clarificăm. Uite, dragoste pe care o trăiți o singură dată în viață. O, iubii, mami, ce frumos! Am și țipat! Și unii o să comentați? Nu, n-aveți de ce să comentați, că e atât de frumos. Asta vă doriți. Acest cavaler poate al semn de aer, cineva, sau al semn de apă, apă, aer, cineva cu dorință de adevăr și cu o dragoste profundă, da? Asta înseamnă pentru mine regele de cupe. Da? Dorință de adevăr. Ar vă dori și voi să vină cu acest cavaler de cupe, cu o poezie, cu o prăjitură, cu ceva bun, ceva romantic, ceva fain, tandru. Și să construiți împreună. Ah, ce frumos! Da, și nu-i normal să vă doriți. Nouă de spade, vă rog, frumos. Ha. Ce acest nouă de spade în viitor? Griji, vă faceți griji, nu vă mai faceți griji, da, vă faceți griji pentru acest personaj, vine sau nu vine? Da. Mai, posibil acest personaj să aibă pe cineva totuși... de care încă nu s-a separat. Încă nu s-a separat și încă mai are ceva de lucru. Dar, mai dăm o carte, valetă de monede. Multe. Mai dăm o carte. Valetă de monede și nouă de spade. Nouă de spade. Poate să fie acel... Deci am zis că e posibil să fie un alt semn de are pentru unul sau cineva cu marcaj, poate are ascendent, da? Poate să fie orice semn, dar are ascendent în semn de aer. Și face trigoane cu soarele vostru. Am văzut regele și regina de spade, da? Și aici ai nouă de spade. Poate să, pot să fie ei care își fac griji. Cum să vin la vărsător? Vărsătorul e ok, în principiu. Central, împărăteasa. Concentrați pe abundență. Valetul de monede. Please, please, please. Asta e. Asta e. De. Grija lor. Cum manifestați această atracție fatală? Păi, să zic atracție fatală, PC. Atracție fatală sau dragoste adevărată? Puf, cred că și una și alta. Iubi, iubi. Iubi, iubi. Pentru unii posibil să fie balanță? Posibil, posibil. O balanță dezamăgită, sătulă de niște... sătulă și de tăceri și de... lupte cu alte personaje prea egoiste, prea... Wow! Wow! Clarificați-mi, vă rog frumos, acest împărat, bărbatul divin. Ah! Extraordinar, cum de n-am văzut. Voi sunteți central împărăteasa și vă pare că realizați împăratul. Adică, vă atrageți, păi, frumoșilor, mai, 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 vă rog frumos, vă rog frumos. O înghețată ceva acolo, cu caramel sau cu ce-mi plăcea mie. Uite, acum îi zice, bărbatul divin, ia uite, cuplu divin, o nouă dragoste, regele și regina de spade, regele și regina de monede, pot să fie două cupluri separate sau să fiți voi. Da? Împăratul și împărăteasa. Pentru unii, da, începe să vă atrageți. Personajul care vă este predestinat, că am văzut steaua de la început, da? Ia uite. Clarificăm împăratul, pliez împăratul. Cine e acest împărat? Poate să vină trăsnet. Trăsnetul acesta, turnul ăla, să vină pe neașteptate, așa... O dron tron, vă treziți cu el în fața voastră. 8 de monede. Posibil la locul de muncă. Acest personaj să fie la locul de muncă. Nu vorbește, dar vă simte. Eventual, pe unii. Dar,
Dacă nu e acest împărat, acum, revin la mesajul inițial. Controlați-vă viața, munciți ca să fiți voi în controlul vieții voastre, să nu depindeți de nimeni. Da? Vărsătorii sunt anti-sistem. Și să audă cine pricepe ceea ce vreau să spun. Vărsătorii sunt anti-sistem. Sistemul este diavolul sau împăratul. Cei care încearcă să ne oprime, să ne domine. Munciți. Încercați să nu mai munciți pentru sistem, ci să munciți pentru voi înșivă. Să vă controlați viața. Chiar dacă asta înseamnă să dărâmați multe preconcepții. Hai dăm o carte. Ce acest turn? Turnul vreau să clarific. Poate să-l întâlniți pe acest... împărat la locul de muncă. Turn? 9 de cupe. Măi, bucurie. Dar clarificăm turnul, te rog frumos. Unde ești, turnule? Ok. 9 de cupe, am înțeles. 8 de monede și 9 de cupe. Munciți pentru satisfacțiile voastre, ca să fiți voi împărații voștri, mai presus de toate, să fim împărați și împărătese în noi înșine, ca să atragem această dragoste adevărată. Măi, iubi, turnul. Oh, turnul, de la zero. Cineva asta s-a gândit ce să aleagă, ce să aleagă, da? E obsesia cuiva. E obsesia cuiva. Ia, mai dăm o carte pentru acest nebun. Cineva vine să o ia de la zero. A ales. Ia uite. A ales. Interesant că apare 7 de spade. Nu prea-mi place chestia asta. Dacă cineva vrea să o ia de la zero cu voi, am zis fiți precauți. Fiți precauți cine vine. Fiți precauți la anumite persoane. Există, aveți de discernat, scuzați-mă, Mercur ăsta retrograd și poate și un pic oboseala. Aveți de făcut alegerea între o dragoste adevărată și cineva care... Turnul de bunul 2 de spade. Mai dăm o carte. Apar conflictele acelea, luptele, concurența, evident, invidioșii. Regina de bâte și soarele. Aici este. Asul de bâte, regina de bâte. Această atracție foarte mare. Posibil pentru unii să fie marcaj în semn de foc sau în semn de aer. Poate unii sunteți deja căsătoriți într-o relație stabilă și apare acea relație adevărată, dragoste adevărată, dar dintr-o altă direcție. Trăsnet. Trăsnet apare acest zero. Cineva a decis să vă cucerească. Regina de bâte cucerește. Poate... Pentru unii să fie cineva cu marcaj în semnul berbecului. Leu săgetător, dacă vreți voi. Dar nu obligatoriu. Deși cartea s-a oprit la soare. Deși cartea s-a oprit la soare. Un personaj important cu soarele și marele preot, iar o legătură spirituală. Da. Aceasta a fost clarificarea turnului. Și nu e obligatoriu. Vedeți, pentru că variază, dragii mei, de la vărsător la vărsător, ce aveți, soare, Venus, ascendent, da? Apare acest 5 de bâte. Personajul care pune bețe în roată. Posibil să fie un personaj gelos care să apară în scenariu. Dacă ei pleacă de undeva, dintr-o relație, să vină personajul din acea relație gelos și să facă niște probleme, pentru că după turn apare 5 de bâte. Dar nu problemă. Atât timp cât e dragoste adevărată, îndrăgostiți, asul de cupe, dragoste adevărată. Da? Stea am văzut-o de la început. Vindecare, dar și destinul vostru. Da.
Regele și regina de spade, iar. Cineva care... Am văzut și regele și regina de cupe. Corespondență, doi de cupe, corespondență și emoțională și mentală. Cum este? Uniune în trup, minte, suflet și spirit. Asta este dragostea adevărată. Sper să o trăiți cât mai curând și să vă bucurați de ea și să-mi scrieți. Și să-mi transmite și mie din vibrația asta iubirii adevărate, că am nevoie de vibrații frumoase, da? Vă doresc dragoste, pace, creștere spirituală și vă pup numai bine. Sper că v-a plăcut. Pa!